bine m-am regăsit. E ora 10 și intră câinii. Ne uităm la Barbie și am zis să reacționăm cu sora mea care e aici. Da. Nu vrea să se vadă. Bun, și hai. Hai să începem. Ken, scumpule, tu nu ai uitat că astăzi avem ecografie? Ce? Sigur că nu. În sfârșit vom cunoaște dacă avem o fetiță sau un băiat. Eu sunt sigură că avem o fetiță. Sau un băiat. Nu, scumpa mea, eu cred că avem un băiețel. Cred că greșești. Eu simt că este o fetiță. Am cumpărat totul în roz. Privește ce am. Am cumpărat... Mamă, păi cum să cumperi dacă nici măcar nu știi ce e? Adică, gen, Da. în fine. Și ceva mai... Dar da, trebuie să știi ce îi. Bine, conștiință, da. pentru micuța noastră. Micuță. Mie îmi place mai mult această albastră. Albastru e mult mai reușit. De ce tremură? Privește ce leagăn roz am cumpărat. Mai bine privește aici, leagănul albastru. Dar ce se compară cu roz și albastru? Deci că albastru e de băieți și roz e de fete și aici se ceartă cine pe cine ce o să aibă, gen. Arată mai bine. În acest pătuț se va odihni băiețelul nostru. Ken, vom avea o fetiță. Nu, vom avea un băiețel. Gata, am obosit. Mergem în grabă la ecografie și doamna de acolo ne va ajuta. Cine umblă Mergem? la bustul gol pe afară, chiar dacă ești însărcinat, adică... Da. Bună ziua! Eu mă numesc Dr. Tereza și de mult vă Tereza. așteptam. Bună ziua! Noi nu avem răbdare să aflăm ce vom avea. Dar cred că totuși va fi un băiețel. Greșește amarnic, este o fetiță, Ken. Băiețel. Fetiță! Nu vă certați, părinți. Doamne Indiferent ferește. ce veți avea sau indiferent ce va veni pe lume, vă veți bucura enorm și de fetiță și de băiețel. Și dacă nu se Intrăm bucură? în cabinet. Uite, am intrat. Barbie, ești pregătită? Uite, am intrat! Doamna Teresa, procedura nu este periculoasă? Suntem pe hol, intrăm undeva și uite, am intrat! Uite unde se uită asta. Ce ochi frumos ai. Păi, când vorbești cu cineva, faci contact vizual, bă, deșteptule. Hai, ne sărutăm. Aș fac. Pentru copil și soția mea? Nu vă faceți griji, totul va fi bine. Să vedem ce avem în burtică. Avem un copil în Picioarele. burtică. Aia e o Ca se aude. Cască care o pui în urechi să aud. Ce aici? Bien. Copilul, taci. Și capul mic aici se vede. Uite cum zâmbește. Asta Aha. înseamnă că este perfect sănătos. Să Interesant. văd particulele. Neașteptat. Ori Ce eu s-a sunt eu, întâmplat, doamna Teresa? Vă rog. ori eu sunt eu proastă și nu văd copil. A, de fapt, da, se vede parcă da. Dar nu îi se vede zâmbetul ăla, unde e zâmbetul de copil sănătos. Uite, că cred că este. Nu, da, e fața și corpul. Spuneți, nu vă faceți griji, imediat vă spun. Dați-mi voie să termin controlul. Mai repede, mai repede! E ce băiețel, femeie. da? Taci, mă. Aproape. O fetiță atunci. Nu mai. Vorbiți Gemeni. mai repede, nu am răbdare. Tripleți. Felicitări, dragi părinți. Aveți gemeni. Ți-am O zis. fetiță și un băiețel. Gemeni. Felicitări. Și o fetiță! Cât sunt de fericită! Wow, ce bine, totuși băiețel avem. Aveți și o fetiță. Să dați like Foarte dacă vă fericit. place. Te iubesc enorm. Da. Și uite, bă, să zac. A, s-a terminat. Enorm. Când S-a vă terminat. certați voi. Băiețel, fetiță, băiețel, fetiță. Bun, și acum reacționăm la Barbie și Ken. Ok. Da. Taci, Vai, taci. dar ce frumoasă sunt! Dacă aș fi Ken, m-aș fi plăcut și m-aș fi căsătorit cu mine. Barbie aia, eu. Wait, what? Dacă aș fi Ken, m-aș fi plăcut singură. Care e logica? Adică, what the fuck? Hai să ne mai uităm. Am părul mai des și mai frumos. Îl am de mai multe culori. Am ochii mult mai albaștri și sunt mult... Da, albaștri. Ochii verzi aia, da, în fine. Și
mult mai slăbuță decât Barbie. Oh. Și rochiile îmi stau mie mult mai bine. Plus, eu am cercelușii ăștia drăguți, pe când Barbie nu are. Păi care e diferența? Vai, nu știu cum să mă fac. Am o senzație că Ken nu va fi niciodată al meu și nu contează cât efort o să te pun. Însă, de ce n-aș merge și eu să stau într-o cafenea măcar? La cafenea. Da, ăsta zici că e Ce păcat că Barbie n-a putut să meargă cu mine în această cafenea minunată. ce cafenea, zici că... E doar Vai, nu pot să cred. E chiar Ken. E chiar Ken. Ce mă fac acum? Fii calmă, Zoe, du-te la el și vorbește. Da, mă, Totul o să fie bine. Pardon. Nu sunt deloc atentă. E ok. De ce îmi păreți atât de cunoscută? Nu știu, și am aceeași senzație despre dumneavoastră. Eu mă numesc Zumba. Zina. Zina Albina. Zina? Wow, e prima oară când aud numele ăsta. Da, Zina. Nu Zoe, doar Zina. Aha, deci nu Zoe, doar Zina. Am înțeles. Ok. Așa. Revin peste 5 secunde, ok? Da. Nu Zoe, doar Zina. Da, atât. Sigur nu o să mă dau de gol în fața lui Ken. Așa, revine peste 5 secunde. Fii calmă, Zoe, fii calmă. A trebuit să nu-i spun numele meu real, pentru că poate să se prindă cine sunt. Deci acum sunt Zina, să mă duc chiar la el. Am revenit, da. Deci, dumneavoastră, cum vă numiți? Eu sunt Ken. Încântată de cunoștință. Și eu. Ken. Apropo, de ce sunteți aici singurel? Știți, soția mea minunată n-a reușit să meargă cu mine în această cafenea. Ce păcat, dumneavoastră? Păi nici soțul meu n-a reușit. Da, soțul meu minunat, pe care îl cheamă tot Ken. Da, și chiar seamănă cu dumneavoastră. Serios? Mamă, ce coincidență. Știu, nu? Da. Apropo, n-ați vrea să ieșim și să ne plimbăm în altă parte? Nu, îmi place prea mult cafeneaua asta. Nu, îmi place cafeneaua, nu pot. Ce punct e ăla? Nu contează, e de la... Aluniță? Nu. Nu, îmi place cafeneaua, e o problemă. Da. Bine. Ok, vai, dar nu știu de ce mă simt așa, așa rău. Vă deranjează dacă stau așa pe dumneavoastră? Nu. Pot să mă las de dumneavoastră? Da, sigur. Vreți să pun mâna să vă stați mai comod? Da. Sunteți sigur ok? N-ar trebui să mergem la un medic ceva? Nu, sunt bine. E minunat așa. Îmi place mult parfumul dumneavoastră. Mersi, cred. Acum sunteți ok? Da, mult mai bine. Mulțumesc mult. Nu pot să cred, Doamne! Nu pot să cred, Zina, ce faceți? Am soție și o iubesc. Îmi pare rău. M-am lăsat dusă de val. Doamne, nu pot să cred că ați făcut asta. Vă rog să păstrați distanța acum. Ok, îmi pare foarte rău. Acum trebuie să plec. Îi pare foarte rău. Și mie îmi pare foarte rău. De ce se împinge așa? Ei. Ken. Apropo, nu mă cheamă Zina, sunt Zoe. Zoe! De-aia îmi părea atât de cunoscută. Pleacă de aici, sigur. Cum vrei tu, pisicel? Iau. Doamne, nu pot să cred că am făcut asta. De ce îmi pare atât de cunoscută? Pentru că e Barbie. Barbie! Tu ești bău.
Doamne dragă, ce faci aici? Ești ok? Nu mă atinge, Ken! Face- Nu pot să cred că ai făcut asta! Ceva gen, îmi dau măzul cu asta. Barbie, ești ok? Ce faci aici în aceeași cafenea în care m-am sărutat cu proasta de Zoe? Dar ce doar nu așa să plânge? Ah, te las și eu în cafenea fără mine vreo 10 minute și atunci faci așa chestii? Așa știi? Doamne, Ken, aveam încredere în tine. Despre ce vorbești, dragă? Oh, da? Mă întreb despre ce vorbesc? Te-ai sărutat cu altă domnișoară. Doamne, Barbie, nu-i ceea ce pare. Ea a... Nu, Ken, nu vreau să-ți ascult explicațiile. Și de ce tip asemăna foarte mult cu Zoe? Zoe e sora mea vitregă și tu faci așa chestii? Doamne, În primul rând e Zoe. Asta se așa. Te-ai sărutat cu o altă domnișoară. În Ai, al de doilea fapt, rând, e ciudat rău. Da, și în plus, de ce are soră vitregă? Și în al doilea rând, nu-i domnișoare, femeie. Tu n-are niciun sens. Ridicol. Tu n-are niciun Ken, sens. nu pot să cred că ai lăsat o altă fată să ne distrugă familia. Să ne distrugă familia? Despre ce vorbești, dragă? Nu mai sunt draga ta. Ne despărțim. Nici măcar n-am copil. Nu mai sunt draga ta. Nici măcar n-avem copil. Să te iei, ia-ți copil din burtă. Îl strage. Puh. Ce este? Vai, Barbie, te rog, nu. Nu mă atinge, Ken. Pa! Pleacă. O, Doamne, nu pot să cred. Doamne, ce mă fac acum? Doamne. Oh. Doamne. Nu pot să cred că planul meu malefic a funcționat. Da, unde e În asta, mă, sfârșit la- s-au despărțit. Și acum Ken va fi doar al meu. Ce munte vezi aici? Ăla nu-i munte, e chestie. Hai să ne mai uităm. La bune, pa!